Salut, eu sunt Edi și azi vreau să vă arăt jocul vieții Tank Trouble. O să aveți site-ul în descriere. Aici jucăm cu Florin. Zi, bă, și tu salut. Salut. Rect. Cred că nu o să-l auziți pe el pe filmare, că s-ar putea să nu-l auziți, nu știu. Rect. Îl cam bat rău de tot. Îl cam bat. Ho! Ah! Ah! Bă, ce asta, mă? Wow. Salam! Wow, nici cu puterea lui Florin Salam nu. Asta zici că-ți WC-uri telechidate. Sunt draguna. Zici că-ți WC-uri. Ia uite. Ia uite, reg din prima. Eu n-am făcut nimic. Făceam drifturi cu tancul. Drifturi cu tancul. Scuzați că vocea este cam răgușită de chestii, nu? Ah! Ai, de capul meu, ce bulan ai, mă. Uaa! N-ai cum să scapi. Deci tu, mă, ceva, vorbește și tu. Sper să vă placă seria. Să dați un like acolo să văd dacă la 10 like-uri, nu, 2 like-uri păsăm următoarele episod. De astea chestii. Tank Trouble. S-ar putea să nu o să vină Florin pe la mine să jucăm asta. Ah. Bine. Mamă, ce calm a fost. Bă, nici n-am fost atent. Bă. Să nu dai în mine, să nu dai în mine, să nu dai în mine. Fii atent aici, vină încoace, vină mă încoace. Să nu dai în mine. Dar să nu dai, bă, bă, nu da. Nu da, mă. Că nu vreau să te omor. Acum nu mai mă omoră. Ba nu. Nu mă omoră. Ok. Fii atent aici. Uite ce drifturi cu tankul fac. Fă și tu drifturi. Asta e mai bine. Drifturi cu tankul. Hai. Ce faci, mă? Acum începem, da? Da. Vreau să văd cum faci, să vadă și ei cum facem noi drifturi cu tankul pe aici. Auzi. Bă, cât noroc să ai. Și așa tu conduci motorul. Mă duc să mă bag într-o găoace. Am văzut o găoace bună pentru mine. Găoace. Și dă-i, băiatule! Dă-i, mă, după el. Dă-i, mă, după el, bă! Doamne, găoace viații. Aha. Am murit și fuck you. Fuck you. i-am dat un gronț, să-i dăm 5.000 și mă. Bă! Fuck you. Fuck you. Sunt prea rapid. Prea rapid, prea vengos. Tu călare eu pe jos. Oh, dacă scap aici. Oh, mă, da. Dacă scăpam. Bă, ești proști. Gata. Dacă nu te luam, aveai noroc. De la Chior. Mamă, uite câte bile erau. Dar știi că puteam să scapi acolo, dar nu. Bă, fac drifturi. Foarte bun.
Îl cam bat rău de tot. Stai ok. Da, mă, câine. Te conduc cu 10. Pa, boss? Acum joc și eu ca lumea, acum. Să joc și eu ca lumea. Fix acum, pe bune. Până acum ne-ai jucat bine. Aici n-ai cum să scapi. E clar. Da. Oh, wow, wow, wow. Mamă. Mamă, ce dă el acolo, bă. Mamă, fugi, bă! Fugi, bă! Tank! Tanculeț! Unde fugi? M-am băgat în găoace. Mă, era aproape să te înțindești pe tine. Yeah! Bă, băiatule, Bă, bam, nicio! Aoleu, ajutor! Bă, mi-a rămâsise fără groanță. Ai văzut, mă? Da. Sper să mă aud tare pe filmare. Acum. Așa? Bine, bă, băiatule. What the fuck? Băi, n-am putut pe buton. Băi, n-am pus pe buton și cum apare? Cam aici începem, terminăm și noi episodul. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Și 2 like-uri dacă o să continuăm. Eu am fost Edi, el a fost Florin și v-am salutat. Pa, pa!